că să-i și mișcă, nu să vezi că nu lasă la care. Super. Era bine să fii chiuri. Am cu 20. Aici am venit. Poate merge în dreapta și noi o luăm în stânga. Pe lângă lac. Wow, ce fain e! E abrupt! Salutare și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi suntem la piatra lui Lucaci. Încercăm să ajungem. Eu îmi putea de atâția copaci răsturnați aici. Am luat-o pe traseul Banda Albastră pe lângă lac. Cam așa se prezintă traseul. Plin de copaci picați. De copaci picați. Exact cum am citit cândva, dar nu credeam că sunt chiar așa mulți. Atenție mare că aici e foarte periculos. Se poate pica în apă. Bă, să și mișcă ăsta! Mamă! Ce tare! Aici l-avem pe Gabriel, fotograful de flori artizanale. Mamă, dar ce frumos e floarea asta! Dacă te uiți cu zoom la ea, pare mai mare. Uite, ai fac. Fain traseul, fain. Deci tocmai ce suntem la proba de acrobație. Până pici e mai greu, că după aia e ușor. Că nu mai mere. Bă, m-am blocat. Fain. Râs ceva copaci picați. Se împuce treaba. Aici se poate călca lejer. No, că nu pot să și filmez, dar încercăm să facem cumva. Ai, mamă. Dar e fain pe aici. Dacă ne-ai zis că sunt mulți copaci, am înțeles că sunt mulți copaci, dar nu chiar așa. Aici. Cu cât ești mai mic, cu atât e mai bine. Mamă, cred că deja ne apropiem de urcare. Suntem băieți, deja o oră avem până aici. Avem 30 de minute să ajungem acasă. Bine mă, că noi suntem făcuți, mă, să vezi că suntem umblați, mă. Nu... Și uite ce fain ipotecă e aici. Aha. M-am dus în zona Zofer. Nu știu cum ne dă acum să ajungem pe cealaltă parte. Bă, de ce e aici? O nu mai lasă merge. La pasă în voi. Fain, fain, fain. Tot mai fain. Am dat deja și un cap. Oh. Dat un cap de copac, nu știu dacă se vede. Te-ai cam ticat pe jos. A fost fain, a meritat senzația. Ia vezi. Ia vezi, să vedem. Stai să mă întorc la soare. Vezi dacă se vede, se vede undeva? Se vede, leacă, uite aici. Făcut o leacă. Ia. Da, mă doare rău. Cred că trebuie să urcăm în sus. În sus, ia, buline roșie. Și avem Banda Albastră și bulină roșie până imediat o să facem dreapta. Oh, mersi, mersi. Am picat jos în prăpastie. E abrupt, dar e fain. Imediat facem dreapta și urcăm spre piatra lui Lucaci. Imediat facem 2 jumătate de oră.
Păi da, Jumătate, mă, faci imediat. asta e vorba, bă, imediat. Ce avem o trecere. Pleca muntele, din păcate. Și abru rău. Dar vom trece cu bine. Au, au. Deci aici am venit noi și am făcut dreapta în sus spre Piatra lui Lucaci. În dreapta e coada de la Tarnița. Bună ziua! Cum stă cu un traseu? Aoleu! Că nu se vede parte. Ba, suntem pe aici. Fain, fain. Traseul e lejer, după cum se vede, e sliorcă. Deci de aici am venit noi. Zice că traseul e interzis. Într-adevăr. Fain. Deci am ajuns la Piatra lui Lucaci. Și mi-a mergem la Piatra Mare a lui Lucaci. Foarte fain. Pauza e din partea casei. Facem o pauză, deschidem și asta cu o mână. Păi da, ați zis că a văzut-o. Și le și scăpăm, bineînțeles. Nu o să scapă nimic. Fizic nu aveți că v-ați venit până în nunta noastră. Nu, am dat de jos că mi s-au umplut mâinile. Aici e bine mere. Mi se pare că aici ai vârful Piatra lui Lucaci. Toată lumea stă în cealaltă parte. Că noi suntem în partea asta, că e mai fain. Aici numai cu vederea spre Cluj, ia, mai jos. Vezi? Cam asta a vârful Piatra lui Lucaci. Acum nu o să ne mai întoarcem pe unde am venit, pe lângă lac. O să urcăm în sus de aici și o să mergem pe Bulină Roșie. Deci am venit pe bandă albastră și Bulină Roșie. Practic e circuit. Până acum avem, deci am și făcut o pauză ca lumea și avem 2 ore și 43 de minute. Vedem cât facem până la mașină. Și încă tot urcăm. Deci, de aici venim și am ajuns în poiana asta. Traseul duce așa încolo și vine încoace. Dar noi o tăiem direct pe aici. Frumos. Am prins și vreme bună. Cred că drumul e fain pe aici. Cred că urcarea noi era un pic, cred că mai abruptă. Adică abruptă, mai lungă. Dar ne-am descurcat și pe dincolo. Atâta că acolo sunt copacii picați. Trebuie avut un pic grijă și urci mai pe abrupt. Ești mai pe abrupt. Aici e mai pe lung. Dar e super ok. Deci am venit pe acolo și acum coborâm pe partea asta. Mi se pare super ok. Acum numai coborâm aproape. De la Piatra lui Lucaci am urcat în sus și acum coborâm. Ma. Atâta, Edu? Da, atâta e. Momentant ăla când am fost pe Alex. Fain. Cât era făta 2 zi, mă? Imediat. Cât era de michetul ăla? Imediat ajungem la bifurcația de unde am început dimineața. Imediat, într-o oră suntem acolo. Exact. Avem 10 km. V-a plăcut, a? Da. Fain. Mai venim. Tocmai ce am ajuns la bifurcație de unde am plecat dimineață. Aici ne am luat-o în jos. Ia că aici și zice zona frecventată de urși. Și aici ai indicatoarele cu Piatra lui Lucaci în stânga și în dreapta. Da, tuning, e adevărat. Ajungem la sfârșitul traseului. Deci de aici am plecat de la baraj. Avem 12 km și 200 metri.
până acolo 12 km jumate total și 4 ore și 15 minute. Cam asta a fost videoclipul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați. Dacă vreți, nu e obligație. Un like, un share, ce vreți voi și să fie... Ha? Să ne vedem cu bine. Exact, să ne vedem cu bine. V-am salutat.